mai rapid sistemul aprobabil și lume, practic putem la minim 100 de milisecunde, la anumite cursuri bun, de la masa care nu mai are aderență și care se află în aer, și ușor către proiectile care au aderență, astfel încât dumneavoastră veți putea continua dezvoltarea în cel mai sigur și rapid mod. De asemenea, trebuie a investit foarte mult în tehnologia prin care reușește să echilibreze perfect mașinile, astfel încât acestea devin foarte mai rapide și foarte ușor de văzut. Avem 50% de greutate repartizată pe fruntea față și 50% de greutate repartizată pe fruntea spate. Asta face ca centrul de greutate să fie exact în mijlocul mașinii și prin aceasta mașina să fie foarte manevrabilă și foarte agilă. Am nevoie, vă rog, de un copil care a stat bine acum și care are foarte multă forță. Hai să mă aduc nici de rost. Ați stat bine astăzi? Da? Bravo! Bine, prieten meu, vă ajut cu tine de ușa. Alături de mine, vreau să vă rog să trageți de roată în jos, ca să puneți mașina înapoi pe pământ. Până acolo, după cum puteți vedea, chiar cu forța unui copil care am stat bine astăzi, într-adevăr, vezi bine, mașina poate foarte ușor să transfere greutatea de pe frunte pe cealaltă. Această poziție a mașinii se numește încrucișare de frunți. Te rog să mergi înapoi acolo. Andrei. Acest lucru este posibil tot datorită centrului de greutate care este perfect în centrul mașinii. De asemenea, sistemul X-Drive este asistat de Dynamic Stability Control, sistemul DSC de la BMW, care face ca foarte repede să se distinge diferența de aderență în timpul meciului, astfel încât în momentul în care rățile ajung cu aderență mai scăzută, să imaginăm un copil frunte, sau cu viață și zăpadă. Astfel de condiții, Dynamic Stability Control este foarte puternică pe care are rezultat. Reușește să facă sistemul X-Drive cel mai sigur sistem 4x4 din lume, cu ajutorul lui, să ne deplasăm în orice condiții foarte rapid și foarte bine. Deci avea ocazia acum să vedeți celălalt mașina și vreau să văd clar dintre dumneavoastră are curaj și dorește să meargă alături de mine. Nu mai da? Ia! Nu vă spun cu așa. Hai! Nu mai cu curajul de astăzi. Bine. Cât? Mult înainte. Mașina este capabilă să fie mai sigur sistem 4x4 din lume. Copiilor de astăzi nu are de tehnică. Cum e copii copiatul? Vă e frică? Hai.
De asemenea, în momentul în care mașina se află într-o situație de funcții duplișate, atunci când putem foarte bine să distribuim greutatea de un punct pe cealaltă, puteți observa ușurința cu care se deschide ușa și se închide. Asta înseamnă o foarte bună și rigidă caroserie, care face în momentul în care funcțiile sunt duplișate, caroseria să rămână în singură piesă și să nu se miște astfel încât să avem probleme la deschiderea ușilor. Este vorba de sunate mai mic, anume Mini Cooper P Castilent. Dacă o mașină cu gabaritul X5-ului de 200 reușește să treacă pentru stapele de acest gen, haideți să vedem împreună dacă și Mini este capabil să facă același lucru. Mini, care are un decartament mai mic, un apartament mai mic de asemenea, însă este construit cu aceleași principii ca și puterile de astfel încât repartizarea avanselor pentru modelii este de asemenea de 50% pe partea spate și 50% pe partea față, mașina fiind mult mai compactă, mult mai scurtă, are un comportament sportiv profitat, practic clasific ca o formă fiscal, această mașină, și cu siguranță toți copiii de față care au mâncat foarte bine nu o să mai poată pune această roată pe pământ, pentru că mașina fiind mult mai compactă, centrul de greutate de asemenea se află în mijlocul caroseriei. Este mult mai dificil de repartizat masa doar prin forța proprie. De asemenea, puteți observa și distanța la care se ridică roata unui astfel de model este mult mai sus decât a modelului X. Dar dacă apropierea de un obstacol nu reprezintă un impediment pentru această mașină. Puteți observa unghiul de atac atât față cât și spate. Este foarte bine calculat, astfel încât mașina poate trece cu ușurință peste obstacole și poate rula de asemenea sigur în drumuri poate este sfârșită sau în drumuri prin pădure, spre off-road, atunci când ne dorim o evadare la un picnic sau weekend. Mașina este dotată cu un sistem integral. Este diferit decât la modelul X5, nu este același sistem de design. Este un sistem electro-ditabil care are funcții de tranziția efectuală a motorului Mini. Transmite care în mod normal repartizează mai mult de 50% pe partea spate
Dar, în cazul în care avem un apartament de rost care este soluție sau zero, cum este electricitatea aici pe terasă, mașina este capabilă să transferă la funcția care are adresă. Astfel puteți mai da în siguranță mai departe. Chiar dacă avem singură funcție de activitate, acum trebuie să preluăm foarte bine lucrurile de asta, foarte și capacitatea de asemenea apartamentul oferă posibilitatea creșterii din nivel foarte mari, în ceea ce este programe de Vă mulțumim foarte mult. Aceasta a fost ziua de astăzi de la Bavaria Fest. Vă mulțumim și vă mai așteptăm și mâine la alte evenimente.